Garfield. Super eu. Bancă. Așadar, crezi că poți jefui o bancă și scăpa basma curată? Când veți înțelege voi, infractorii, că nu sunteți pe măsura tipului ultraputernic? Odată am salvat situația și am adus dreptatea în lume. Tipul ultraputernic are o părere foarte înaltă despre sine. Garfield, îmi dai și mie un chips, te rog? Nu. Când ești perfect și foarte admirat, e greu să fii smerit. Poftim, un chips? Mersi, Garfield! Oh. Hei, nu-mi trebuie gustările tale. Sunt atât de drăguț încât pot să-mi găsesc singur. Trebuie să văd asta. Mă înșală ochii? Sau ăsta e cel mai drăguț motanel din câți am văzut? Ce adorabil e! Poftim! Să-i dăm o pizza pepperoni cu ciuperci și șuncă. Îmi pare rău, Garf, nu-ți dau nimic. Nici măcar o felie. Dacă tipul ultraputernic ar veni, ai avea o felie pentru el? O idee de pus în practică. Unde sunt boxele aia lungi a lui John? Acum o să am nevoie de un prosop și cizme. Nu știați că sunt atât de priceput, nu? Poftim, băiete, o porție bună de sardine. Fiți atenți, răufăcătorilor! Ați crezut că o să scăpați basma curată, dar ați uitat să luați aminte la puterea uimitoare a tipului ultraputernic. Cetățene, ai văzut vreun răufăcător prin preajmă? Îl caut pe ticălosul de doctor Drastic. E un maestru al deghizărilor și am motive să cred că momentan are înfățișarea asta. Dar nu-ți fie teamă. E periculos doar când împrăște mecanismele lui Omega-3 explozive, care pare inofensive. Dați-mi faptul că sunt sub formă de sardine delicioase. Pe marele Scott, ticălosul malefic, nu-ți fie teamă, cetățene, tipul ultraputernic e la datorie. Mă voi debarasa de aceste chestii periculoase. Sus și la drum! Bună, băiete! Cum au fost sardinele? Odi, ce-ai pățit? Odi, oprește-te! Sunt eu, John! John! Ah! Dumnezeule, de-aș fi avut un șervețel. Oh, stai! M-am întrebat mereu de ce au nevoie supereroi de mantii. Acum știu. Mă întreb dacă nu cumva există azi un concurs pe care să-l câștig. Să vedem. Calculatoare, catering, companii. Ia uite, concursuri pentru pisici. E ora 2, voi câștiga și voi ajunge acasă până la 3. Hei, s-a blocat. Sunt blocat în cabina telefonică. Ajutor! M-am blocat în cabina telefonică. Ajutor! Asta pare a fi o misiune pentru tipul ultraputernic. Vine acum să salvezi situația.
Au! M-ai salvat! Cine ești? Nu mă recunoști? Credeam că toți îl cunosc pe tipul ultraputernic. Cum? Zbor, sar peste clădirile înalte dintr-un singur salt, mănânc, ceea ce mi-aduce aminte. Toată alergătura asta de supererou mi-a făcut foame. Ți-ai putea arăta aprecierea prin... Desigur, măcar atât pot să fac pentru tipul ultraputernic. Miau! Miau! Ce motan drăguț avem! Poftim, ia farfuria asta! Ia de aici, tipule! Mersi. Te superi? Încerc să mănânc. Oh, scuze! Pe curând, supereroul meu! Așa se mănâncă spaghetele, copii. Gata cu înfășuratul lor prin farfurie. Știți ce desert e bun după spaghetti? Orice fel. Dumnezeule, ce motanel incredibil de drăguț! Motanel incredibil de drăguț! N-ai văzut doi oameni pe aici? Sunt infractori căutați. Îmi pare rău, n-am văzut pe nimeni. E grozav. Îl voi salva iar pe Nermal, iar farmecul lui irezistibil îmi va aduce iar vreo 2 plăcinte. Să înceapă distracția. Hei, mai încet. Vreau să ajung la el înaintea ta. Cetățene, la o parte! O să te protejezi de tomberonul ăsta fugar! Opriți chestia asta! Îți spun eu, Joe, acum e timpul să jefuim banca aia. Iar eu îți spun, Mău, nu acum când tipul ultraputernic e în preajmă. Individul e prea... Ultraputernic? Ăsta-i cuvântul, poate face orice. Orice, numai să nu oprească tomberonul ăla fugar. Așa se pare. Nu! Ajutor! Asta nu mi s-a părut prea ultraputernic. Nici mie. Pun pariu că Batman nu se alege cu coși de banană pe mască. Hei, Mău, ai văzut? Da, văd. Tipul ultraputernic fără mască. E... Un motan, unul cam dolofan. Trebuie să o șterg, mă așteaptă desertul. Gândește-te, cunoaștem identitatea tipului ultraputernic. Îi cunoaștem și slăbiciunea, e motan. Hai să mergem să jefuim o bancă. Să mergem. E foarte simplu. Ți-am salvat viața, merit o răsplată. Supereroii n-ar trebui să lupte pentru adevăr și dreptate? Ba da, facem astfel de chestii, dar alteori avem nevoie și de plăcinte. Hai, achită-te de sarcină, plăcintă de banane cu fulgi de ciocolată. Bine, o să afișez cea mai reușită drăgălășenie pentru a obține o plăcintă cu banane și fulgi de ciocolată. Miau! Miau! Dumnezeule, n-am văzut în viața mea un motanel mai drăguț. Ia o plăcintă cu banane și cu fulgi de ciocolată. Cât pe ce? Oh, ești o mare dezamăgire, tipule ultraputernic. Nu acum, mănânc plăcinta. Oh, cerule, tipul ultraputernic nu-i impresionant. Mi-aș dori să-l fi văzut făcând ceva cu adevărat ultraputernic. Ah! Oh, nu! Un jaf la bancă! Ce să fac? Ce să fac? A, știu! Asta pare a fi o misiune pentru tipul ultraputernic! Dar ți-am spus, nu mă ocup de jafurile de bănci. Știi la ce sunt bun? Mai adu-mi o plăcintă. Ești supererou! E datoria ta să-i înfunzi pe spărgătorii aceia! Presupun că n-ați vrea să vă opriți în numele legii. E tipul ultraputernic.
Nu ne e frică de tipul ultraputernic. Îi cunoaștem secretul și îl putem înfrânge cu ăsta. Ce-i ăsta? Nu știi ce este? E un șoarece cu iarba mâțelor. Slăbiciunea oricărei pisici. Nu mă afectează niciun fel. Dacă ați fi avut unul îndopat cu lasagna... Nu ne-a mers. Să o ștergem de aici cu brada. E marele Scott. Asta pare a fi o misiune pentru... tipul ultraputernic. Hei, ai închis ușa și mi-ai prins mantia. Ajutor! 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 Opriți! Mi-ați prins mantia! Ajutor! SOS! Opriți, vă rog! Opriți! Asta nu i s-a întâmplat niciodată lui Batman, credeți-mă! Opriți mașina! Salvați motanul! Sfârșitul drumului pentru voi trei. Doi! Sunt doi, pe cuvântul meu! Eu sunt doar un soi de accesoriu! Zeoșa, nu țin numărul! Bine lucrat, motanule. Dacă nu i-ai fi întârziat, nu aș fi putut să-i prind. A fost grozav, tipule ultraputernic! Ai fost uimitor! Hei, care din voi e tipul ultraputernic? Eu! O, zău așa! Hai, spuneți-mi, care din voi doi este? Eu! Prieten, nu-i corect! Doar unul din voi e tipul cel adevărat. Care? Eu! Zău așa! Care din voi e tipul ultraputernic? Eu! Imposibil! Prea bine, prieteni! Cel care e tipul ultraputernic adevărat să vă lovească! Eu! Mintea sub... Garfield. Super eu. Bancă. Așadar, crezi că poți jefui o bancă și scăpa basma curată? Când veți înțelege voi, infractorii, că nu sunteți pe măsura tipului ultraputernic? Odată am salvat situația și am adus dreptatea în lume. Tipul ultraputernic are o părere foarte înaltă despre sine. Garfield, îmi dai și mie un chips, te rog? Nu! Când ești perfect și foarte admirat, e greu să fii smerit. Poftim, un chips? Mersi, Garfield! Oh. Hei, nu-mi trebuie gustările tale. Sunt atât de drăguț încât pot să-mi găsesc singur. Trebuie să văd asta. Mau. Mă înșală ochii? Sau ăsta e cel mai drăguț motanel din câți am văzut? Ce adorabil e! Poftim să-i dăm o pizza pepperoni cu ciuperci și șuncă. Îmi pare rău, Garf, nu-ți dau nimic. Nici măcar o felie. Dacă tipul ultraputernic ar veni, ai avea o felie pentru el? O idee de pus în practică. Unde sunt boxele aia lungi a lui John? Acum o să am nevoie de un prosop și cizme. Nu știați că sunt atât de priceput, nu? Poftim, băiete, o porție bună de sardine.
Fiți atenți, răufăcătorilor! Ați crezut că o să scăpați basma curată, dar ați uitat să luați aminte la puterea uimitoare a tipului ultraputernic. Cetățene, ai văzut vreun răufăcător prin preajmă? Îl caut pe ticălosul de doctor Drastic. E un maestru al deghizărilor și am motive să cred că momentan are înfățișarea asta. Dar nu-ți fie teamă. E periculos doar când împrăște mecanismele lui Omega-3 explozive, care pare inofensive, dat fiind faptul că sunt sub formă de sardine delicioase. Pe marele Scott, ticălosul malefic, nu-ți fie teamă, cetățene, tipul ultraputernic